Dacă ghicești, dai o haină jos. Ai făcut-o grasă? Nu, dar nu e atât de slabă. Ai făcut-o grasă cumva? Cine are spune cine așa urâte? Eu, toatele fraților, ce vă răscu, sunteți bine, v-am regăsit la un nou vlog din seria Ghicește Vedeta. Mai avem încă un vlog cu Mara, cel precedent, ăsta e al doilea, nici măcar nu știu cum o să le postez, dar bine ai venit la mine pe care canal. Nu l-ai și pe aia să posteze una. Păi nu, precedent pe cel pe care l-am filmat când am intrat în casă, ăla e vlogul meu cu zbâr. Crezi că e al lui zbâr. Continuăm seria Ghicește Vedeta, este în premieră la mine pe canal Mara. După nenumărate mesaje în care nu a răspuns că nu știm ce a făcut, puteți să-i dați spam ce ai făcut Mara, de nu a răspuns lui Mădălin la telefon, pe WhatsApp și pe Instagram. Nu știm. Da, probabil... faceți spam fix cu asta, cu propoziția asta. Așa, și tu fiind invitată la mine pe canal, așa. Începi tu. Încep eu. Da. Cu pozele. Cu pozele. Așa. Iuliana Beregoi. What the fuck? Ce ciudat arată. Gen, vezi cum e abdomenul ăla, gen... Abdomenul ăla ce-aia, mai top. Da, da, e ciudat cum a făcut ea screenshot. Stăia așa. Mamă, și că e Ronaldo să mor, dacă te mint. A, vezi, că n-am avut abdomen din ăla în viața mea. Deci 1-0. 1-0. A, facem și pe scor. Facem pe scor. Țineți voi scorul în comentarii. Cine pierde să te spună. Dacă ghicești, dai o haină jos. Bun. Sunt o chestie. Ia, vreau să văd și eu. S-ar putea să nu cunoască. Cred că mi-am dat seama. E simplu, e nebună, că... Nu știu dacă e ea... Îți dau un indiciu. O cheamă Ramona. Dă un indiciu. Din... Ne-am văzut astăzi cu ea. Nu știu cu cine v-ați văzut voi. Aia, vezi, nu ne urmărește pe story. Da. Nu-i prietenă bună. Nu știu cine e. E blondă. Asta îmi dau seama. Așa, da... Era... Face parte din televiziune? Da. Aia care... Dar nu știu cum o cheamă. Aia ai grijă cum zice, că aia care nu prea început bine. Bă, știu cine e, dar nu știu cum o cheamă. Din e blondă cu părul scurt și mare mereu... Mai zi odată ceva. Îi dăm punctul. Dar nu știu cum o cheamă. Face parte din televiziune. Ok, nu, a fost împreună cu ăla de la Noapte Târziu. Bă, dar e... Nu o să te cheme nimeni la viață, jur. Fe, îți dau două opțiuni și dacă o alegi pe aia corect, e punctul și dacă nu, nu. Ok. Ramona Stuparu sau Ramona Olaru, cum o cheamă? Olaru, că ați zis mai devreme. Da, o cheamă Ramona, am zis. Da, bă, dar e Ramona. Andrei, cum îl cheamă? Este Ramona. Deni. Bă, deci e foarte... What the fuck? N-am recunoscut-o eu, what the fuck? Mă gândeam ce p***a mea are tatuaj. Zbăr, tu ești un iubit rău. Nu mi-am dat seama că am crezut că e tatuaj, e poza aia cu furnicile. Bine, a fost de aproape direct. Wow, bine, da, ești nebun, le dă ușoare, uite, știu ce zoom out. Nu știu, e abdominul ăla. Pare fată mare. Tu știi? Știu. Dar știu, gen. Te dai bătută. Da. Stai să încearcă, zi. Cine? Iuliana Beregoi. What the fuck? Nu mă așteptam. Ei, na, fui mei. Ai văzut că dăm aceleași persoane, na. Uite, e ușor când vezi tatuajele. Oana Zăvoranu. Nu. Cum nu? Nu. Cine mai are tatuajul ăsta? Mimi? Nu. Că n-are și pe mână. Nu știu așa ceva. Dar pot să stau și 15 minute, că degeaba. Dar nu Ioana Zăvoranu? Nu, dar nu știu dacă o știe neapărat. Păi... Dar nu știu sigur dacă o știe. Nu știu eu pe cine știe el. Nu, mă dau bătut. E vețea, e cunoscută? E fată. E fată. E și cunoscută? E cunoscută din cauza lui Gagicăsu. Dar și ea e cunoscută. Păi și Ioana Zăvoranu e cunoscută din cauza lui Gagicăsu. Nu. Ne-am întâlnit cu ea săptămâna asta, la începutul săptămânii. Nu mai țin. Când am fost să mâncăm și am dat 50 de lei parcare. Gagicăsu e trepăr. A, atunci nu, n-am ghicit. Cristina Ștefanie, am înțeles. Ok. Nu ne-am întâlnit cu astăzi asta. Da, o știu. Credeam că Cristina Ștefania. Da. Că și are tatuaj pe mână. Nu, era recunoscibilă imediat. Păi n-are tatuaj pe mână. Păi da, are tatuaje diferite față. Scuză-mă pe mine. Păi, știu. Știe toate tatuajele la toate fetele. Da. Sunt niște mâini. Păi da. E o mână. Da, exact. Nu, stai. Nici măcar toată, doar 4 degete. Cine mai are 4 degete? Tu? Nu. Ce? Am 6. Prăsimt aici. E fată? Cred că da. Păi, ți se pare că e fată sau băiat din după mână? Mi se pare că e fată care e de subțiri. Nu știu cine are. Da, zici tu așa la nimereală că și noi să rămână să vorbim, deși nu știam cine e. Smară? Draga mea, această mână de fată. Nu e a lui Smară. Cum spui tu, nu este a Smarandei, este a unui băiat. Și acest băiat, draga mea, este... Zici tu sau zic eu? Zici tu. Este cea... Dar nu are mâna așa. Păi, nu știu, în poza asta așa e are mâna. E ciudată mâna așa. Deci dacă îi puneam... Dacă mi-arătai ceasul, poate nu dea în seama. Că tu l-ai cumpărat sau...
ce răi sunteți. Nane. Uite cât de repede ghicește el. Mă, hai să ți. Nu, că știe că Nane e pe la Starbucks. Pur și simplu seria mea, cred că am 8 videoclipuri și deja cunosc pe toată lumea din orice direcție. Acum, a, na, înțeles. Că mai greșesc, mai greșesc. Dar tu ai un avantaj, Lorena. A, vezi, uite. Știu poza de pe Instagram. Bă, frate, cred că nu mă uit destul pe Instagram, jur. Știu, gen... Eu stau mult pe Instagram, cred că o oră jumate, două... Și aia, mă, e... Bă, știu. Taci. Stai, că astea cu dus și întors. Stai, eu îmi scriu răspunsul, m-am băgat și eu așa ce, prute, neprute. Numele ei de scenă este format probabil din 4 litere și voi spune Ina. Ina, am zis și eu, Ina, nu? Da. Nu era da, ai dat zoom foarte puțin, mi se pare. Da, păi nu am crezut că facem atât de greu. Efectiv, când ne pregăteam de vlogul ăsta, Marta. Ce dacă... Am crezut că îmi rupe tot. Frate, hai, nu i-arătam o mână. Acum este acest boost. Eu știu ce o să zică. Ia, stai. Nu știu ce o să zică, dar o să greșească. O dăm bară și aici. Anthony. Bă, e destul de greu că am văzut gen vreo 10 fete cu același. Da. Nu, adică gen, bă, dă-o. Da, din părul. Măi, eu credeam că o să zică Cristina Ștefania, dar fata mea e ghicit, este Cristina. Știu și poza oricum. Cine n-ai dracu să machiază așa? Bă, de machiat ai ca și cum trebuie să plec de acasă. Hai repede. Nu vreau să o greșesc, dar am o singură variantă în cap și aș zice Mimi. Nu. No. Ah, ok, deci nici tău rău. Dar nici eu n-am ghicit. Gata? Amândoi, noi jucăm în echipă. Bă, știam poza, bă, știam poza să-mi fac piciorul și eu știam. Mai ești prieten cu ea. Urât. Da, dacă mă. Suntem prieteni și n-ai screenshot la fiecare... O dăm bară. Da. Dacă suntem prieteni și n-ai screenshot la fiecare poză de-am pus-o, gata, nu mai suntem prieteni, ce ai? O dai în bară, fii atentă. Ia. Yeah. Bă, singura persoană cunoscută cheală pe care o știu e Matei, dar gen, nu cred că e el în poză. Nu pare el, e mult prea chel. Mai gândesc. Nu, e mai tânăr puțin decât Matei, cum îi zic prietenii. E o poză, e o cum poză, spun prietenii, da. E o poză editată de chel sau chiar e chel? Nu știu. Sau e de când e mic? E tuns. E de când e mic. E recentă poza. Acum cred că are părul mai lung. Bar n-am, jur. A, Cristi? E Vlad. Ai Vlad? Da. E Cristi. Cristi, vi Cristi. E Cristi. A, nu mai Vlad, e Vlad. Ce aveți, mă, nebunilor? Bă, ce am crezut că e Cristi, what the fuck? Ce apel. Bă, bune zic. Dar de la purtare seamănă mai mult cu Cristi. Da. Ok, de aproape, da. Ia, acu' e zâmbetul ăsta. Ce? Mamă, că știu poza asta. Adică știi cine e persoana asta, din amândoi știi cine e, dar nu te-aș vedea pe tine să ai vreo legătură cu ea, mai mult n-aș vedea pe mână Dani. Oricum nu cred că are niciun legătură cu ea, dar sigur o știi. Delia. Ok, încerci eu? Mhm. Alina Ceușan? Wow! Wow! Bravo! I sniped them! Wow. Dar nu e fair, de ce l-a ajuns pe Mădălin? Dar nu mi se pune punctul. Bine. Acu' este acest cur, că voi între voi fetele vă știți. Ce are la mână? O brățară. Dacă nici nu mă știu. Ah, gata. O știu. Se n-a ghișit și de vedeta. Nu e o prietenă de-a noastră, nu o știe nimeni. Bă, singurile fete... E prietena cu Matei. E prietena cu Matei? Laura Giurcanu? Da. What the fuck, i-a slăbit? Da, e la mare și se bronzează. Măruță. Da. Mamă, deci le ghiciște atât de repede. Asta e prea așa. De ce prea așa? Ce am aici, nebunule? Prima. Păi tata, și dau zoom-uri mari, de ce faci asta? Ca să nu ghicesc? Păi oricum cred că ești în față. Nu ești în față. Nu sunt în față. Dar nu contează cine câștigă aici. Dar e frumos când ai un invitat la tine pe canal să dai să câștigi, numesc. Niciodată. Bă, singura persoană care are ochi albaștri în afară de mine este tine din online, eu nu știu. Da chiar. Și mai zi, din afară de tine care ești crezi are ochi albaștri, dar nu spune cine în detalii. The fuck? Tu chiar nu știi? Și cunoști bine. Ești tu? Cunoști bine. Cunosc bine. Da. Da, cât de bine, stai. Cunoaște. Nu ești tu. Băi, cunoști. Aici nu întrebăm un alta. Ok, tu ești? Zi odată, tu ești, ce? Păi, Mădălin, tu ești? Da, eu sunt. Okay. Când eram Miss Boboc, nu Mister, că arătam ca un Miss Boboc aici. Da, din avei sprâncene nepensate. De asta mi se părea, din asta mă uitam la sprâncene. Wow. Alina Eremia. Da, uite, gen, eu îi dau zoom mare, adică e ușor să-ți dai seama. Dar cine arată așa la corp? Nu știu. Cineva care e slab, pare mușchi, dar e foarte slab. Dacă vrei să dăm un indiciu, uite, te ajungi pe tine. Și a fost toate vecinele. Asta a fost indiciu. Nu știu cine e și a
toate vicile. Ea știe... Ok, ok, ok. Zi. S-a certat cu un prieten de-al nostru în Egipt. Nu știu, dramele voastre! Ok, ok, ok. Nu e niciun altul. Ok, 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 ok. A fost... Nu, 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 stai, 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 stai. Știi cine e el? Pito, el e. Beto. Așa arată Albert Năvână. Ah, ce prost sunt! Dar exact aceeași poză, bă, ce prost sunt! Nu, nu, n-am avut dreptate, ți-am gândit-o să-n eroare. Bine, zi-mi cine e, că nu știu, sunt curioasă. Stai, nu, lasă-mă să-ți dau alt indiciu, alt indiciu, alt indiciu. Intră în club și combină ce vrea el. Inisemi. Exact. Ce slab e. Pune mâna pe tavan la tine, no cap. Da, lejer. Pune mâna pe tavan. Știu poza asta. O știi? Da. Și o știu bine, am văzut-o, cred că am dat și like. Cât de bine. Nu, știu poza, mă. Că ai dat like. Am dat like. Like ai dat. Țin minte poza, nu știu cine e. Țineam minte pantalonii ăștia. Dar mi-e ciudă de efectiv mor acum. Tremur, tăt. Unde știi cine e? Normal că știm, că știu că știu poza. Eu pot să încerc, dar nu cred că o să am dreptate. Cine îmi pare stilul ăsta? Mă lași pe mine să zic Mădălin? Nici nu pot să mă pun să caut, că nu știu unde să caut. E Andra Ghinea? Nu. Ok, atunci nu știu. Când e Andra Ghinea așa slabă? Ai făcut-o grasă? Nu, dar nu e atât de slabă. Ai făcut-o grasă cumva? Nu, dar nu e atât de slabă. Știe cum se scoate imediat. Hai. Antonia. Nu, e mică. Mimi? Nu, mică. Da, mă, nu, e mică ca vârsta ei, de vârsta cu mine. Da, mă, știu poza, că dacă mi-arăți, o să mi-a dat. E gagica unei alte persoane din online, s-a devenit cunoscută. Ok, ok, și dă-ne un indiciu cum ți-am dat și eu. Oare e... Gagica su e foarte controversat în online și e numai pe scandal și pe drame. E Delia? Mhm. Ah, what the fuck, nu știam. Dar nu știam poza asta, mă. Nu. Nu-mi pușcă ceva în creier acum. Bine, am ultima persoană aici. N-ai cum. Ce, ai ochi, ai tot aici. Da, de când era în tinerețe, probabil. Și de unde știu eu, a cui sunt, cine are sprâncene așa urâte? Dar chiar, de ce nu fie ăsta în puii mei? De ce? Sunt sprâncene, de ce sprâncene urâte? Eu nu înțeleg. Că de mă trebuie, crezi că sunt în puii mei, poți al negru? Este un comedian. Actor, așa. Actor, comedian. Hai mă, nu te prinzi odată în puii mei. De mare succes. Un om foarte mișto. Da, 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 da. Inteligent. Da, nu știu cum îl cheamă. Îl știe toată țara. No, hai că-i dau un hint. Dar e acum nu mai de 3 ori. Acum nu mai are păr. I-am dat de 3 ori hinturi în puii mei. Acum nu mai are păr. Este Kel. Bă, dar în puii mei nu te prinzi odată. Și nu, și nu este Matei. Chiar nu știu zi. Bendeac. Hai mă, nu te-ai prins în puii mei. De 5 ori te-ai spus. Mai o persoană? Da. Păi cum? Că tu ai început. Iisus Maria, ce asta? Cunosc. A, nu știu. Trebuie să le cunoști după tatuaj. Nu l-am recunoscut după tatuaj. Nu l-am recunoscut după tatuaj. Și nu le cunosc. Dar sigur îl știu. Îl știu, nu? Da. Bine? Nu. Nu bine, a? Nu cred că eu nu știu personal ce puțin. Nu, mă dau bătut, habar n-am. Molin. Ok, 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 ok. Da, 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 da. Scuze. E ok, tu oricum mai știu mai mulți oameni decât am știut. Păi oricum și pe Molin știam și ascult muzica lui, că e tare și talentat. Bine, fraților, cam atât a fost și cu vlogul ăsta. Cred că ne-am întins destul de mult. Sperăm să vă fi plăcut, Sperăm că vă place, că v-a plăcut acest vlog. Nu uitați să dați un follow Mădălin Șerban, noi Mara Ognean pe Instagram, ne ajută tare, tare mult. Nu uitați că a postat și Mara un vlog sau va posta, nu știm exact când vrea și ea să posteze sau când are timp să editeze, pentru că ea are foarte, foarte multă treabă, deși s-a mutat și Mara singură. Nu știe să editeze. Ce să citească pe cineva. Nu, pur și simplu nu ne-am cu tehnologia, ok? Și știi foarte bine. Bine, pa! Dacă spui că mă iubești, de ce vii doar ca să pleci? Eu nu mă îngrop în dragoste, e mai ușor la 20. Sărut-o tău pe piele, mi-am îndus și inima. Eu nu mă îngrop în dragoste, e mai ușor la 20. Așa că nu veni să pleci.